Învârte-te, învârte-te. Bravo. Învârte-te, ai, învârte-te, învârte-te, învârte-te. Bravo, Mai dată. Hai, învârte-te. Hai, învârte-te. Învârte-te, învârte-te, învârte-te. Bravo. Stai că mă duc pe acolo. Hai, hai. Hai. Învârte-te. Bravo. Hai, învârte. Hai, învârte. Învârte. Hai, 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 hai. Hai, învârte. Bravo. Hai, învârte-te. Bravo. Hai, spate. Învârte-te. Învârte-te. Hai, mișcă. Hai, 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 hai. Hai. Apoi, hai, aici, aici. Hai. Hai, Sara. Bravo. Hai. Învârte-te, învârte-te. Bravo. Înapoi, înapoi. Hai înapoi. Hai, hai. Sara. Hai. Mai jos mâna. Mai sus. Sus. Așa.